La marginea unui sat din zona Hunedoarei locuia singur un bătrân la vreo 80 de ani. Soția lui murise în urmă cu 4 ani. El mai avea un fiu care era stabilit în Germania de vreo 20 de ani împreună cu familia lui, ținând legătura cu tatăl său doar telefonic. În ultima perioadă, după ce murise baba lui, în fiecare noapte se întâmplau chestii ciudate în casa omului, cum ar fi mișcarea mobilei, a ușilor, trepidații, sertarele se deschideau și se închideau, totul sub forma unui haos total. Bătrânul îi spusese fiului de cele întâmplate, cerându-i să vină la el, să-l mai vadă până mai trăiește, așteptându-se în fiecare noapte să pățească ceva rău și să treacă neființă. Fiul era convins că cele întâmplate sunt doar în capul lui, efectele fiind cele ale butoiului cu țuică din beci distilată de 3 ori. Până la urmă își luase concediu, se urcase în avion și direcția către satul lui natal. În sfârșit s-au întâlnit fericiți, toate buni și frumoase, până a venit Sara și urma să se pună fiecare în pat la somn. Trecuse câteva minute și fiul îi spusese tatălui: "Nu vezi, bătrâne, ce liniște și fain e aici? N-am mai avut așa liniște de când eram neînsurat." Ha, făcuse și el o glumă. Și uitându-se la bătrân, așteptând ca și el să râdă, dar el de une stătea crispat, cu ochii scoși din cap, așteptând ce urma să se întâmple. Nici n-a mai trecut câteva secunde și dintr-o dată, din podul casei s-auzau ca niște gheare care zgâreau un perete. "Bătrâne, tu crezi că ai mâță sau ceva, șobolan prin pod, o ce s-aude așa?" "Nu-s mâțe, nu șobolani," spuse bătrânul. "Las că-i să vezi tu imediat, ăsta-i numai începutul." Și din crepăturile tavanului începuse să picure un lichid vișiniu, dar nu cred că era sânge. Afară începuse un vânt puternic, cu ploaie și curentul cedase. Fiul bătrânului era înțepenit de groază, lăsând o baltă mare de urină pe podea. Dându-și seama de ce se întâmplă, se repezise la jamul care se deschidea și se închidea și pusese o proptă pentru a-l înțepeni. Dintr-o dată se aprinse focul în soba bătrânească tip cizmă, sărind cărijile în sus, iar flacăra se întindea către tavan. "Fugi, copile!" strigase bătrânul. "Du-te în grădină, dezgroapă pe babă și bate un țăruș în inimă, numai așa putem scăpa." Fiul luase hârlețul și direct se duse în locul unde era îngropată mama lui și începuse să sape. Dintr-o dată apăruse ea ca o stafie plină de mânie, furioasă și spunându-i să nu facă așa ceva că va regreta. El, săpând în continuare și în același timp urinând de frică, ajunsese la sicriu și făcuse exact așa cum spusese tatăl lui. Din momentul ăla, stafia a dispărut, dar din păcate flăcările din sobă s-au extins și casa fiind în flăcări 90%, bătrânul nu mai putea fi salvat. Fiul scăpase nevătămat, întorcându-se la familia lui, amintindu-și în fiecare seară înainte de culcare de cele întâmplate. Dacă ți-a plăcut povestea, nu uita să bagi un like, un dislike, o părere, orice contează pentru a face mai multe clipuri cu povești, melodii și așa mai departe. Numai bine!